Salutare tuturor și bine am venit la un nou episod. Nu este un nou episod pentru că sunt singur. Bine, nu sunt singur, sunt cu vărul meu Alin. Sal. Bună. Așa, și astăzi ne vom juca doar la Clash Squad Rank, să vedem cât putem face. Și da, sunt nou. Bine, nu sunt chiar nou. Bine, nu sunt chiar nou, mai am două nu pe canalul ăsta. dar mai am două canale. Care două? Mai am două canale aici. Asta și încă unul. Da. Ăsta și încă unul și încă unul. Asta. Primul meu canal, al doilea și ăsta e al treilea. Primul canal a fost ăla de pe... ăla care... Nii! Mama, am doar 9% să mult. Și este complet un alt cont. Mamă, ăsta arată la fel ca mine, ești prost. Și este complet un alt cont de YouTube și un complet alt cont de Free Fire. Bine, am contul ăsta de Free Fire de ceva timp, nu? Am ceva de vreo 2 luni. Și 2 luni. De cum știi tu atunci? Bă, dar nu mai mă rășteam, mă. Easy. Easy. Bă, dar nu mai moare ăla. Easy, gata. Ce să mai... Te-am dat la unul headshot. Dacă nu mă crezi, o să vezi pe filmare. Păi da, uite. Știți că e acolo, în casă. Easy. Deci îmi place pro player. Încerca să-i dau și eu ăla revive. De la noi? Da, a murit. Băi, să ăștia prea nubi. Ce ne dă cu nubi player din ăștia, mă. Nu bibi din ăștia. Că noi suntem pro playeri. Eu. Tu. Că eu sunt nabelete. Nubelete. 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 Nubalete cu N mare. Știu că nu sunt prost. Știu, m-a învățat mama. Te-a învățat măta. Mhm. Nici vrea. Învăța măta, că nu ești nob. Căcane așa, mă, să iau ziduri. Cred că mi-am dat camizelă, da. Păi și eu am, că mi-am luat ca prost un de Deagle și un Thompson. Deci ți-ai luat Deagle, că la... Păi e bun Deagle-ul la îndepărtare, nu știu, parcă e bun. Uite-l. Bă, lasă-mă mie. Nici e javră de copil. Nici javra de copil. Bă, fugi, bă! Bă, ai grijă! Ăla nu prostul ăla nu are grijă. Bă, Mizi. De ce îmi dădeam meduri? Nu știu. Famas sau pe 90? Eu zic famas. Famas. E bun de îndepărtare. De îndepărtare și famas, nu? Eu am Thompson cu combat. Nu știu, parcă m-am lăsat așa de buzdugan. Parcă m-am lăsat așa de și de spas. Acum am înfit bine în combat. De ce? Care multe glanțe. Da, are multe glanțe și de aia. Îmi place că are multe glanțe. Și e aproape la fel de bun ca buzduganul. Chiar că totodată mult prea bun. Dar ce facem ăla sus acolo? Ia uite. Nu. Ai murit? Nu. Nici. Okay. Maimuța aia. Ce tot nabeletul ăla e revive.
Și eu mut. Aici un ablet. Mut ca ultimul batele. Am scăpat în 13 HP. L-am văzut. E un buzdugan? Ce zici, mă? Iau la ziduri să mă cac. Am 13 ziduri, ce mai trebuie? Ce rahatul Pontea mai trebuie când am 13 ziduri? Vrei famas? Nu! E de cât? Bă, te-ai luat bă, prostul ăsta are aproape aceleași arme ca ale mele. Numai care buzdugan în locul la combat. Nu am eu să mă în combat. Nu, bă, dar asta arată la fel ca mine. E asasin, are costumul de asasin. Fii antena aici. Că știu că ne așteaptă. Na. Nu, dăm Thompson-ul. Sau dă MP5-ul, dă MP5-ul. Dă-mă MP5-ul încoașe. Eșimălitatea. Eșimălitatea. De ce nu pot să săr? E de că... Dă-mă sparge zidul! Sparge-l! Ce raha se întâmplă, mă? Cioi. Cred că-i crăpați pe ăștia pe aici. Bă, dar ăștia sunt prea nubi, mă. Vreau și eu niște preieri mai de Doamne ajută. Cred că dacă eram în heroi, ne bătea ăia din heroi, de ne căcam pe noi, la propriu. Nu spune că stai sus. Logică e sus! Drept, mă, drept. Păi bă, ia mare, bă, Viorică. Ni Viorică. Nu, că mă descurc, mai spun. Easy. Cine a fost cel mai bun? Eu am fost. Stai așa ca să pun și eu tot pe 11 la acest video. Bronz 1. Am avut un like. Tu ai făcut bronz. Tu tot bronz ai. Știu că eu nu prea mă joc. Apoi nici eu, ce crezi că eu mă joc? Nu, dar tu bare mai făcut unul atunci, mai de Doamne. Level 12! Ia să vedem și este posibil să fie legendară. Este 50 de acum. Zic ce-mi trebuia, adică nu știu, zic și eu, îmi trebuia extrem de mult 50 de coins. Era tot ce-mi trebuie pe lumea asta. 50 de coins. Da, 50 de coins. Mersi mult, Arena, apreciez mult. 50 de coins. Dă-mă, ready. Please, puște button. Du-te, Cana, du-te, crap! Ce, mă? Ce ai, copile? Ce ai, copile? Stai așa, bine. Hai că te aștept. Bună! Și tu ăla de acolo, dar oricum ți le am 3 zile. Bucură-te de el când mai poți. 24 de ore. Deci bucură-te doar de ziua asta de el. Mă joc cu asta de nu mai pe mine de nu mai joc. Să mor de bilan. Pușcărie! Să vezi ce headshot-uri dau. Să te uiți la mine în telefon, să vezi. Ce? A? Cu cât? Cu M500-le, să vezi ce headshot-uri dau. Direct Alaxin. Nu facem sponsorul canalului Alaxin. Chiar dacă nu prea tare canalul lui Alaxin. Dar Tu el vezi e că... mai bombă decât Alaxin. Cine? Ai intrat și în perechi. Da, și? Ceva împotrivă? Bă, cum ai făcut? Nu întreba.
Da. Bam! Păi eu acum atunci cum am trecut prin perete dacă zici tu că n-am hit? Bă, ce nu vezi? Bă, ce nu bleți copiii ăștia, măi. Easy. Vezi că mai vine un copil, băi. Stai așa că am lag. Fac, am lag! Nu! Bă, dar nu nimeresc. Vezi că vine prin parte. Asta la. Cămălașul! Ce ziceți? Sunt pro player sau nu? Da! Deci am 3 kill-uri. Am 3 kill-uri și headshot-uri, deci doar headshot-uri. Să vezi pe filmare, să vezi ce headshot-uri dau. La minutul 10. Dar nu mă crezi tu în stare de headshot-urile astea niciodată, bă. Dacă bagi headshot-uri extreme, eu zic că îl editezi. Să moară de bilanț, de nu zic. Zici că le editez, da? Dacă dau headshot-uri extreme. Păi i-am dat vreo 3 acolo. Că toate au fost extreme, nu mă întreba de ce. Și de ce? Bă, dar mori! Mai vrea să moară copilașul. Nu, că încerc să eu mor. Îți dai la mine, îți dai la unul, revive, veniți, pălăsă. Venim acum. Nu, că-i dă revive, nu? Nu, hai că-i dă. Easy. Ți-am zis eu, că altfel... Păi mă duceam oricum. De-aia mă mor. Bine, boss. Bă, deci eu am luat combo-ul meu. Deci eu acum am combo-ul meu de la ăla. Training. Eu cu combo-ul ăsta mă joc eu la training. Bă, dar eu vreau să fac peste gold acum. Hai că știu și eu să merg dacă e. Să te uiți pe filmare să vezi. Nu că ți arăt filmarea să vezi ce headshot-uri dădeam, da? Eu să zic că le editezi. Chiar zici că o să le editez? Imediat. Păi de ce, mă? Că eu nu le Bă, editez. poți să mă urci și pe mine? Stai, mă, copile. Păi urcă-te pe bară și sări. Nii, că trage mie. Bă, nu știu cum. Păi ce să-ți fac dacă ești tu ultimul, noblete? Deschide revive, nu prost. Dai. Nu, nu-i dau. Bă! Vino repede că-i dau revive! Vezi că e în casa asta de lângă noi. Bă! Haide, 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 nubletele, haide! Bravo, nubletele! Bravo, dă revive! Dă-mă revive! Bate-l! Ce faci? Dormi? Hai, bate-l! Bă, nu știu să nimerești! Bate-mă! Vai, mor cu tine, mă, mor! Dăm revive atunci, dăm revive! Dă-mă mie să joc. Te duci în zonă, tu nu vezi? Ieși și mai zis să-ți dau și like când te duci în zonă, ca ultimul noob. Stai, cotei, copilașule! Trebuia să vii să-mi dai revive, dar tu la ultima secundă nu mai mi-ai dat.
Asta de ce m-am enervat eu, că oricum îi bătem, că e 2-1 pentru noi. Adevărat. Nu îi bătem oricum, Bă, dă-i dar căcat. de ce te-ai enervat pe mine? Că tot îi bătem. Păi m-am enervat că erai ultimul nublete la faza aia. Te-ai băgat în zonă. Mă, cac! Mamă, să mă piși pe ei. Te-a pus în loc? Stai așa ca să încerc să vin. Hai că încerc eu! Că-ți dă cu AVM-ul, ca ultimii țâc la noi. Dar cu AVM-ul să iei și tu AVM-ul, bă. Păi ia și AVM-ul, că îi fac să plângă cu AVM-ul. Deci sunt eu, Ai vezi? un like, că acum ai 2. Șmecher. Odată ai avut 6, nu? La 3. Nu la training. La rang. A, da, la rang, bă. La rang. Și ai făcut abia 4 kill-uri. Și Da. eu 2. Și după ce am murit eu, s-a uitat amândoi la tine. De ce ai luat un combat? Și n-ai luat un deagle, un ceva. E ca la... Ua! Tu. Bun, deci fii atent aici, da? Că ăștia deja începe să mă calce pe creieri. Tener? Da. Bun. Că noi avem ultimii nubleți în echipă, da? Fii atent că eu mi-am luat Thompson și Combat. Și nu e cazul să mă enervez când am eu armele astea. Nu știu, zic și așa. Unul a ieșit. Știu. Eu nu cred că o să-i batem că a ieșit ăla. Oricum, ăla stătea AFK. Ai grijă, mă! Unde te duci? Pun un ochi. Nu. Nu-mi dă ăsta mie în ochi nici în 1000 de ani. Bă, vezi că sparge zidul, țiganul. Te descurci? Da, cred. Da, mă descurc. Lasă-mă să mor, totuși. Tu va fi 1v1 sau vin la tine? Te. Nu, că te ia zona. Fac, deci dacă mai aveai viață, puteam. E frică Să puțin. nu-i dea. Revive. Nu, că i-a dat deja la unul, ce să căcat. Nu, dar unul a murit, mă. Mai e doar căcățosul ăsta. Dai la el, jos. Știu. Gata, l-am buia, 100%, nu? Las de aici, mă, ciuperci săracilor. Ia, mă, de aici 2 ciuperci dacă vrei. Dă-mi mie medkiturile lui ăsta. Eu o să am nevoie de ele, presimt. Că acolo, dacă nu avea medkit, era mort. Nu că-i bătem. Un pro player, 2 nubi versus 2 pro player și 3 nubi. Cum 2 și 3? Nu sunt 5. Taci, copile. 2 pro player și 2 nubi. Deci 2 nubi la noi și un pro player, adică eu și unul medium, adică tu. Nici chiar așa. Nici chiar așa. Dacă ai putea. Ghișe, moare scoadă și eu. Da. Bă, de ce nu pot să pun zid? Nu!
Hai să ne încuiem aici. Bun, gata, gata, gata. Haide să mergem. E la mine. De așa ca să dau pe pricin să-mi skip. Te descurci, nu? Asta e așa că am pe pricin să-mi skip. Pricin să-mi scop. Bun, easy. Lemon squeezy. Te descurci, nu? Mamă, eu nu mă descurc. No! Cum nu te descurcai pe jetul? Dar 8 medkituri, bă, băiatule. am omorât-o și eu pe aia acolo la tine. Eu am omorât-o. Nu, ți-ai dat puțin și după aia... Bă, tu vezi câte kill-uri am, mă? Eu am omorât-o. Nu pe aia... După ce ai pus pe zidul ăla. Două, like. Bine, bă! Bine, bă! Bine! Bronz 2! Bine, bă! Bine, bine, bine! Noi ne jucăm doar aici, la Clash Squad. Rank? Uite, vezi cât atât acesta. Care erau șansele? Tu știi câte diamante costă ea? 250. Bă, eu îi port. Să moară Bibi. Nu mai pot de răz, bă, nu mai pot De de ce? Că răz. mi-am dat la... Da. I-a dat pereche de pantalon la nublete, bă. Ia să vedeți cum arată după aia nubletele. Nubletele, bă, nubletele. Vreau să vă jos pe voi de râs. Ia, bane, pune. Ia, lăs să dau invite asta. Intru eu în grup. Lăs că-ți dau eu invite. Sau bine, hai. Haide, de start. Ok. Nu mai pot. De râs. Da. Da, ios. Da. Trebuie ce pantalon ai. Popici pe mine, dar... Dar măcar e bine că măcar ăștia costă multe diamante. 250. Tu știi cam cât ar veni 250? Cât costă 250? 15 lei. Dacă nu... Copil! Copol, potile, copol. Copol, potile. Eu am inventat chestia asta cu copol, potile. Vrei să zici potol copile și din greșeală ai zis copol potile. Nu, Nu, bă, am zis atât de prea multe ori potol copile. Hai să schimb. C cu P și P cu C. Copol, potile, copol. Copol. Și vrei să te iei tu de niște câini și am zis copol, potile. De câinele la boxer? Da. Bă! Dragi! Și tot era să te muște. Nu era. Ba da, Era aproape. speriat. Da, o fi el speriat, dar na. Era aproape. Era să te capsezi așa. Ia! Ce ți-ai luat, Alaxin Junior? Yes, I'm Alexin Junior. Junior, uite-mă cum trec prin pereți, mami! Hacker, mami! Bă, asta nu știu nici de ce, nu? Ba da, chiar treceam prin pereți. Arată-mi. Sau era un bug? Bug, bă, bug. Nu era. Bug. Uite, are și pe filmare, să vezi. Dacă nu mă crezi, îți arăt și pe filmare, da? Dar mai întâi îți arăt headshot-urile alea care zici tu că sunt prea șmechere și am să le editez. Bă, mi-a furat un țigan kill-ul. Doar ai făcut de pucăit. Easy. Tu l-ai lăsat pe la nou? Da. Un headshot. Nu, că nu trage la nab. Ba! Ba! M-au omorât nubleții, doi. Îți de rușine în fața oamenilor. Ce faci, mă?
Bate-i mă pe aia, tragi în ei. Îmi dai mie să trag în ei? Îmi dai mie? Hai mă, tragi în ei, dă-le headshot, ce faci? Nu cu luneta, mă, că nu așa se dă headshot cu luneta. Nu, că până îi bazi, le dai tu, îi bazi tu pe unul. Îi bate ăștia pe amândoi. Deja i-a bătut, ce să mai... Îi bați? O să da. Hai să stai. Bate-l măcar pe ăsta, atâta. Atât vrei? Da. Bravo. Sunt băiat bun? Sunt băiat bun. Sunt băiat rău. Așa și orală. O bine se mă și o fac viral. Cu baga moții mei. Până târziu în noapte, viața este grea. În gara după lapte, pe lapte le fac bani. Nu disfac amencea, nu știrea mai. Dă-mi ești M500-le tău? Ăsta e deja, că e unul aici. Mi-a lăsat unul M500. Eu. Tu? Că avea prea puțini. Bulanțe? Oricum nu prea te pricep tu cu M500-le. Eu sunt Alexi Junior aici cu M500-le, da? Bun. Așa, să fiu înțeles că eu sunt Alexi Junior. Și am doar 4% și nu mă bagă pe Free Fire, gata. Bă, mi s-a... Era să-mi dea crash jocul. Crash. Crash? Da, crash. Crash, da. Înseamnă iubită. Bă! Ura zidul! Bă, îmi făcea asta. Știi ce-mi făcea asta? Team bag. Adică? După ce mă omor A, team bag. ca pe... Bă, dar mie nu prea merge bine controlele, nu știu ce are. Mere în lag. Mări în L-U. Mere, bă, mere. Mere, bere de mere și după aia să le mănânci tu pe toate și să dai în diabet. De la fructe. Bă, dar tu joci cu double famas? De să nu te bată ăștia, să te cași pe tine. Mă cheamă ADV Boy, nu mă întrebați de ce. Mi-am schimbat și eu numele. Băiat adevărat. Adevărat băiat. Adevărat băiat. Bezet adevărat. Aveți grijă! Bă, dar numai pe mine are luneta! Bă, aveți mă grijă. Ce să aibă grijă, băiatule, că am intrat peste el, efectiv. Măcar am făcut și un kill. Tu, măcar un kill. Măcar un kill. Fii atent că joc cu AVM. Da, bă, la AVM, băiatule. Să vezi ce le fac la ăștia. Îi fac să zică... De ce joci de pe la AV? Ca să vezi tu ce le fac. Stai în bază să vezi ce le fac. Omoară-te, mă, să vezi ce le fac. Dacă deja vrei, nu trece prin față la glonț. Nu treceți, deja vrei. A, bă, da, trec. Ești nebun? Chiar trec oamenii. Bă! Lasă mor tu! Bă, ajutor! Ajutor, bă! Joci tu? Nu joc, mă, eu. De ce mi-am luat eu AVM? Nu știu. Că nu mai joc în viața mea cu double AVM. Ca ăștia shotgun-uri. Măcar e 3-1, nu? Măcar. Măcar. Îi bătem, mă, las. O rundă pierdem și noi, gata, ne bate. Dă unde, mă, că nu ne bată ăștia. Acum să ne bată ăștia, să vezi ce spun.
Nu, că runda asta o câștigăm, mă, că am eu combat. Dar n-am armă de apropiere. De îndepărtare, pardon. Tu ai armă de îndepărtare, mă. Tu ai famat și buzdugan. Ce se întâmplă? Sunt băgat dacă am? Uite, mă, toți au arme de îndepărtare. Decât tu, nu? Eu n-am. Stai așa că folosesc cu SP-ul de îndepărtare. Wow. Trage ăla. Ăla-i, Doamne, dacă vine cineva, o să-l răsplătesc. Hai, păi vin eu. Bă, dă-te default-ule! Eu sunt ăla care a venit. Stai așa că... Bă, dar unul e sus acolo, stă sniper. Ce căcat ai făcut, mă? Pe vedetul nu mergi. Tu la Doamne. Ai luat măduri? N-am. Bă, da, du-te! Adevărat, băiat adevărat? Bravo. Nu mai pot! Bă, nu mai pot! Câmpul ăla! Deci parcă eu i-am dat damage, de cât damage am dat eu, parcă el mi-a dat, bă. Deci nu pot să înțeleg, deci Scarul de la un timp e atât de OP. Caru? Scarul, mă. Să vezi ce spume fac la gură dacă deci dacă ne bate ăștia, știi ce spume fac la gură? Mamă, fac niște spume la gură, cum n-ai mai văzut? Nu-l distrug, că e al lui tata, da. Că telefonul meu e descărcat, e vai de morții lui. E vai de morții lui de telefonul ăla. Bine, nu e vai de morții lui, că e bun. Eu zic la baterie e vai de morții lui. Bă, tu ai murit? Nu. Haide, vină încoa, bossule. Vină încoa, că am eu o strategie. Bă, vină încoa, mă! Copilul cu baterii, vină încoa. Și la mine copilul cu baterii. Că și eu prost. Vino aici copilul cu baterii, da? Haide, că eu mai am 210, că l-am pe Antonio, da? Copilul cu baterie, vină încoa, că și tu cred că ai viață multă, nu? Da, n-ai. Așa, 2 morți lui de viață. Bine. Contează și asta. Contează, Free Fire contează extrem de mult. Lasă-mă să mor. Păi ce vrei să-ți fac, mă? Să vin să-ți dau revive? Nu, ai grijă că poate vin doi. Ai grijă, garda E în spatele tău. Urcă în mașină să fugim, că este rău. Hai, fugi! Fugi sus! Dai, fugi! Dai! Ca la curse. Copile, ia de aici. Hrănește-te, copile. Bă, da, să mai lași și mie, nu fi javră. În caz de dă proști ăștia, să te tem. Îmi dau unul? Dă-ți! Și 2, că-ți trebuie 2, deci 2. Bă, dar tu ai schimb pe X-8. De ce încep? Tu le-ai... Ești prost și eu de dau în gropi. E fama, vei! Da! Să mor tu! Să mor tu! Unde e jos? Bă, fugi, bă! Stai sus, dă-mi.
Tu ți-ai dat toate metiturile? Păi ce mai faci tu acum? Am câștigat! Chiar dacă eu n-am făcut nimic? Da! Au murit aia. Am murit amândoi în același timp și noi am avut mai multe și de aia. Am avut mai multe kill-uri? Da, dacă îți dau un like. Easy, bro, easy. Eu sunt cu una în fața ta. Ia, poate pică și mie ceva. Ia. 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 Wow! Tu ăla-i, Doamne! Bronze 3. Ia uite-l pe țigan, bă, bronze 3. Ia vezi ce căcat îți pică. Du-te, mă! Barbia, nu pică nimic, nimic! Barbia, asta pică numai chestii permanente și nu Barbia, asta Deci ce ta fată, nu li maxima, că stau eu ia pe asta. Bă, deci lui ăsta-i pică. Deci lui ăsta-i pică haine permanente și mie de mi-am picat 50 de coins, mă. Bă, nu mai pot! Și dai și geacă din aia care nu mai există. A scos-o din joc. Și a rămas. Și mie îmi dă o geacă care, da, 3 zile. Uite, ia de aici, că e foarte bine, 3 zile, da. Presupun că îți va trebui foarte mult. Da, îmi va trebui mult, mă, îmi va trebui, bă. Deja Am gata! E în spatele tău! urcă, o ai dat pentru câteva zile? Sau ești eu prost? Ești tu prost. E pentru 7 zile, bă! Puu! Stai la troll! Dar măcar am avut ceva permanent din asta. Și așa tot pentru 7 zile. Puu! Măcar eu am mai mult decât tata. Ți-ai luat troll, acolo ți arăta că-s permanente. Dacă te uiți la haine, îți non-permanente. Îți dau invite? Ești un grubă, fraiere. Mișcă din buric. Dar așa, îmi stau un pic. Bă, boule, vezi ce se întâmplă? Stai că intru eu în grupul tău dacă mă las. Și din nou la Deidu. Apa Deidu. N-ai vrea și pe la Andrei. Nu! E de cât? Why? E de cât? Why? Prune. Așa. Asta să-i aducem lui Mici. Da, știu. Știi? Adică nu tac, tu, mă! Nimic. O să duci și de seară. Cred că o să duci tu de seară. Că eu nu cred că mai vin pe la tine. E de cât? Nu știi? Da? Nu știu. Spre ce? Ai, nu tu? Da? Bun, tu? Nu. Atunci? Toate vrei să vezi un truc de magie? Deci pui așa, da? Ai văzut, da? Ia uite, s-a prins, da? Uite. Dar tu ai car parking? Trebuie să-ți iei, mă, și tu ca să filmăm. Nu, bă. De ce? Nu pe ăsta, pe altul. Păi a lui tata am. Trebuie să-ți iei. A început meciul vieții! Deci până acum n-am pierdut niciun meci. Suntem prea buni. Suntem prea ca la țară, bă. Asta cred că l-are pe loc. Bă, eu sunt prost. Eu nu mi-am dat pistolea și nici pelitile astea, adică Alaxin. Alaxinuț îi zic că la M5. Este Alaxinuț? Primărut? Păi eu să Alaxin Junior, mă. Merem la el să-i batem pe ea? Nu. Nu? Nu. De când? Adică nu știi? Știi bare ce înseamnă idică? Nu știu, asta înseamnă. Să mor tu.
Îmi dai mie să joc? What? Cum? Mulți ani. Eu dau și un report mulți ani. Da. Nu, nu ești prost. Da, ți-am dat report, vezi? What, am pierdut! Ce? Da ce am pierdut? Că nu suntem... Mihaiță e numărul 1, Mihaiță e numărul 1, Mihaiță e numărul 1. S-a luat cheia, arma. Și-a luat Deagle. Nicio problemă. Că e bun digălul. Bă, stare tigaie. Și tigare are mă ăsta. Ține o tigaie pe spate, după aia a scos-o. Bă, boule, era pitbull, mă, ăla. Seamănă cu o tigaie. E pitbull, mă, e pitbull-ul. E geaca cu pitbull, mă. Da. Thank you for harmony. Păi nu, nu dai. I just learned that. I just learned that. Păi nu dai. Dăm arme. Dă-mi arme. Îți ordon să-mi dai arme. Păi și ăla. I am doa să-i... Ala murit în zonă. Tu ai ținut? Nu, am Alaxinul. Ai ținut? Da, mă, dar uite, îți place Alaxin? Da, Vincenzo e mai bun. Tu nu zici că e mai bun Vincenzo. Vincenzo îl face pe Alaxin de sute de mii de ori cu ochii închiși. Dacă ai vrea, să dai cu ei în engleză. Unde că dă unul care dă? Bă, vorbește ăștia urât, pornohaci. Nu, că te-ai murit? Păi nici eu am murit. N-am murit eu. Uite mă, tu nu mă vezi? Tu credeai că ai murit eu? Ia dă-te mă. Dă, da, să-l omor, gata. Am mai intrat să-mi fund una. Și cum am mers ăla? Și glonțul? Așa. Așa, mă, și pe el de joc. Avea armă de apropiere, omul. Omulețul nostru de plastic avea armă de apropiere. De câte ori filmăm de 43 de minute? 3 meciuri să închidem. Sau mai facem o oră, deci ăsta durează o oră. Meciul? Deci până se face... Stai așa ca mea. M-a dat afară. Păi ești prost. Se da crash. Da. Bă, m-a dat afară de pe joc, ești prost. Bă! Bă, m-a dat afară! Pișama-și pe el de joc. Cum? Acum ai murit. Bă, du-te mă încolo. Îmi dori voi. Kände inte att de är från Spetova. Jätten. Att det var ljus. Dacă vrei să joci de la mine? Nu.
De ce? De plăchere. Hai, că am înțeles. Bun. Bun. Da. Bun. Da? Bun. Da? Bun. Îi vezi pe ăștia, sunt adversarii noștri, da? Îi vezi, da? O să fie mormintele noastre cu care o să ne jucăm. O să fie mormânt ăștia? Da. Nu mă crezi, Sau nu? noi? Ei. Nu mă crezi? Hai să vezi. Stai să vezi. Că-i badele sună capacii din cap. Deci fii antenă, dăm toate medurile tale că am o strategie. Da. Dă mile, crede-mă, am o strategie. Dă mile repede. Să mor. Nu contează că fac eu o strategie cu care o să câștigăm. Crede-mă. Să-i grijă cu ele. Da, mă, da, dă-le încoa. Please, guys, give me a medkit. Medkit. Give me medkit. Hai că am înțeles și eu. Și eu nu la engleză, am înțeles. Engleză, dar pro la franceză. Aici flet că engine ea? După tap microfonul. Trei la mine. Ai grijă. Știu, taci așa. Taci că știu eu ce le fac, aștept să vină zona pe toți. A venit tot pe mine, bă! Tu l-ai, Doamne! Ce-ai mai luat pești? Da, copile, am luat pești. Probleme? De. Ce probleme? Explică. Că am avut și un like și am fost cel mai bun, da, probleme. Mamă, să mă cac. Unde te caci? Trebuia să am 400 de like-uri. Cum fac mereu în același meci. 400 de like-uri fac eu. Bă, du-mă, cum să nu fac eu 400 de like-uri? Foarte 4. Like-uri. Taci! Te-a întrebat pe tine cineva ceva? 29, îmi dai un like ca să termin? Da, nu? Să faci și tu 30 de like-uri. Mamă, ce ofertă, ești prost! Zi, l-ai cumpărat? Nu. Dacă ți-ar apăra. O să te gemuri cu ghiozanul ăla care îl vrei tu. Adică bec. Da, Pentru? Bec cu aripi? Da. Da, nu știu, poate. Senora, baby, I promise no blow. Bă, am uitat să-mi iau pistol, bă, stai așa, gata, mi-am luat. Ia uite-l pe hackerul Darius. Vreți să vezi cum trec prin astea? Uite, m-am trecut. Bă, n-am trecut. De ce n-am trecut? Mi s-a dezactivat hack-ul, mă. Păi știi că am hack, am câștigat la un event un hack. Care pot să trec prin pereți pentru câteva secunde, pentru că am abilitatea lui Moco. Deci știi că Moco e hacker. Este adevărat că îți place de o fată de 12 ani? Na! Boom! Boom! Headshot! Boom! Headshot! Boom! Headshot! Boom! Headshot! Boom! Headshot! Bă, nu nimeresc! Boom! Headshot! Boom! Headshot! Boom! Headshot! Bă! Ajutor! Bă! Ajutor! Tu ești singurul care ne poate salva. Ce logică n-o să o faci, nu? Dacă joci tu, sigur, poate. Oh, the train slowly. Papa. Pierdut. Du. Acum m-a dat și pe
Pe mine m-a dat într-o altă lume. M-a dat în spațiu-timp. Spațiu-timp. Ești frumos? Cel mai frumos. Nu e prea frumos, ce că se dă în rezolvare. Atmosfera e minunată, băieții, știu fotbal. Știe fotbal. Taci, mă, autocorectorul vieții. Adică de Nisa? Da. Iubita mea care cred că a murit, că n-a mai dat un semn de viață, a zis că nu mai vorbește cu mine și după aia, da. N-a mai dat un semn de viață. Ca și vărul meu. Nu, Hai mă, că Denis mai dă semne de viață. Ăla n-a murit încă. încă. Încă nu. Încă. Dar Denis, da, cred că deja a mierlit-o de mult. Și-o la fel. A, ba nu. Mă, deci mi se mișcă în lag, chiar dacă am 30 ping. Vii la mine? Cred că am dat și eu cu capul fix unde nu trebuia. Unde? Acolo unde... Doare. Bă, dați-mi și mă mie. Bă, săracilor, dați-mă și mie o armă de îndepărtare, mă. Vrei ane? Sau aneu nu e? E aneu și famasul. Vino, că-ți dau aneu. Dă-l în coamă în calar tata. Stai, că ți-l dau cu totul. Da, da. Pronunție pula. Care sunt lanțele? Astea, bă! Da, am și eu. Am doar 90, gata, hai, lasă. Nu, că ăia se bat acolo. Niciun stres, stresez. Nu e așa. Îți place de o fată de 12 ani? Nu. Ajutor! Joci tu? Nu știu, da. Vezi, am hack. Aveam hack. Nu? It's now. Don't give up. Don't give up. Motherfuckers. Dă de sărdigă lui bădușă la bătăic doarnă. Cam așa, nu? Eu n-am aca. Eu am. Eu am de sărdigă. Și din întreg lanța de sărdigă îl mor pe unul, știi, nu? De aca mai multe. Dacă mă spăl și eu, că na. Doar și eu, na. Și eu, mă spăl și eu, mă. A, păi dă încoa medicul de sau nu mai le da. Oh my fucking god! I-am dat lui unul headshot imediat. Nu prea. Dacă știu și eu să tragă, dacă... Și eu trag. Nu știu să trag. Bă, mor! Bă, ajutor, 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 mor, mor, mor. Mor, ajutor! Ajutor, că sunt amândoi aici. Uite, mă, bădeți, ajutor. Mă joci tu? Nu, vreau să-mi dai revive.
Că ăștia nu-mi dă mie. A, ba da, mie îmi dă. E bine. Eu. Ba, eu l-am făcut. Ți-a apărat ție cumva capul ăla? Yes, yes, we look what he's doing. Bă, știi ce e bine unde nu m-am lovit? Aici. Uite aici, că dacă mă loveam, muream instant. Chiar? Da. Unde știi? Păi așa e, ca așa e și la bebeluși, când se nasc. Dacă îl atinge aici, tare, puțin așa și la pești, moare instant. Și așa și la ăștia mai mari, peste 5 ani. Dacă se lovesc tare, bine, nici chiar așa de tare, dacă se lovesc, pot muri. Dar uite că eu am 10 ani, aproape 11. Aproape 10. Ne întreabă pe tine cineva ceva. Și uite că eu n-am murit. Asta e chestia. Ia uite-mă pe ăla face drumulețe din Eu după asta aia maro. De la... Știu, îl văd. Îți dau ție băiat adevărat. Eu i-am dat nocul lui Moco. Uite-l. Bine. Să mai zici și eu. Vezi ce fac eu cu combo-ul meu? Luați de aici, bă, săracilor, veste de level 3. Luați de aici, mă. Uite, luați de aici veste de level 3, cască. Luați de aici, veniți repede la... Veniți repede, vino repede să iei cască de level 3 și... Vinoți? Am luat. A, bravo. Kiss no, baby, I promise you. Dar tu mă vezi default? Nu. Ah, e bine. Uite-mă cu hainele alea. De asasinoi. Asasinoi! Iată și pe ăsta face drumul. A, bine, bossule, dacă vrei să ne bătem pe construcții. Haide. Baby. Păi haide să ne bătem pe construcții. M-am omorât, am înțeles. Hai că am înțeles și eu, m-am omorât. N-ai ce să faci. În care am omorât eu și pe Moco, i-a dat revive. Și partenerul nostru zice: Nănițu, tu, toată ziua, da. Hai mă, băteți, știu că puteți, băteți! Hai că puteți voi dacă... Hai că puteți voi dacă îi puteți.